Profesională într-o comună care, datorită OMV Petron și domnului director în dreapta mea, care ne-a ajutat foarte mult, am înființat și cea de-al doilea an. Deci s-a stabilit acei copii, 17 copii în clasă. Vreau să mulțumesc foarte mult colegilor mei de la școală, îi consider colegii mei, care ne-au onorat cu prezența în partea stângă. Există o masă tradițională. Vreau să-i mulțumesc domnului vice, care și dânsul a fost cu organizarea, doamna director. Și la urechi mahmudele și la goale pangicele, mă. De acolo să vă duc drept la tribunal, la parchet, și acolo să vă încărțesc, mă. Ioanii îi dau domnie să vie, să mă dămâie, mariții doi boi și o bată să mă plângă până la groapă. Rusinii oițilii sunt care au ițilii, of, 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 mă. Și mă duc la alta-n vale, nespălată pe picioare, nevasta mea ca o zână, și mă duc la o bătrână, of, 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 mă. Fără de ora iese lumea la șosea.
nici până când vei muri, nici acum, nici peste o zi, nici până când vei muri. Să vreau cu toată lumea, zi